În săptămâna aceea cerul parcă plângea, tăcerea mușca din suflete și nimeni nu o vedea. Oamenii strigau fără să știe de ce, cu inimi închise și ochii plini de dreptate. Printre ei trecea fără grabă, fără teamă, cu o iubire ce doare și azi când o cheamă. nu ridica glasul, nu cerea nimic, doar iubea în tăcere. Și asta era prea mult pentru ei. În săptămâna aceea s-a frânt cerul în noi, Când iubirea a stat și noi am ales război. când binele a fost dus pe cruce de rău. Cineva a rămas, deși nu mai era loc pentru el în sufletul meu. Și azi aruncăm cuvinte Mai grele ca pietrele, judecăm ușor, dar nu ne vedem rănile. ne credem aproape, dar suntem atât de departe De tot ce înseamnă iubire, de tot ce ne-ar putea ține vii. spunem că iubim, dar iubirea nu doare în noi, nu ne oprește din ură, nu ne întoarce înapoi. Ne închinăm cu buzele, facem mii de ritualuri în numele Lui, dar uităm adevărul pentru care a venit, să ne arate calea iubirii. Iar fără iubire, nici credința nu mai e pace. În săptămâna aceea s-a scris fără glas O lecție pe care nici azi n-am învățat-o pe deplin. a rămas, când lumea a ales să rănească și să fugă. Cineva a rămas iubire Chiar și pe cruce în rugă. și doare. Nu ce-au făcut ei atunci, ci cât de ușor repetăm noi azi fără să tremurăm. Aceeași nepăsare, aceeași piatră în loc de inimă. Doare că știm povestea, dar nu trăim adevărul ei. Că spunem iubire, dar nu iertăm nici măcar puțin. În săptămâna aceea Nu s-a pierdut tot. S-a arătat cât poate duce iubirea când nu renunță, cât poate ierta când e rănită, cât poate rămâne când toți pleacă. Iar noi, dacă nu ne ținem unii pe alții în brațe, dacă nu ne iertăm, dacă nu ne privim cu inimă, pe cine mai numim iubire? Și dacă nu ne iubim aproapele, cum îl mai avem?